toată curtea, s-ar putea bătrânica să fie mult prea mică în cadru și să fie insignifiantă și nu foarte puternic mesajul. Să te piardă alte detalii și să-ți scape exact esențialul. Aspect că ar trebui să filmăm la cea mai strânsă încadratură, astfel încât să se înțeleagă povestea. Zic cea mai strânsă încadratură, fiindcă fereastra de pe calculatorul nostru s-ar putea să fie mică și trebuie să ne apropiem cât mai mult de personaj ca să le vedem acțiunile, să vedem ceea ce fac. Și ar trebui să alegem cea mai strânsă încadratură, astfel încât să se înțeleagă povestea. Evident că se poate filma și la cea mai largă încadratură, dar asta deja spune ceva despre stilul de filmare și despre estetica filmului, spune ceva mai mult despre asta decât despre mesaj. Sau am putea să uităm acolo o cameră și să vedem ce se întâmplă. Da, da. Doar să nu uităm de tot. Ok. Să recapitulăm puțin. Scenariul meu să conțină foarte multe elemente vizuale, o să conține și replicile pe care încerc să le concentrez, le scriu prima oară, tot revin asupra lor până când mă asigur că ce spun oamenii, respectiv dacă ei spun ceva, se potrivește foarte bine cu ce filmăm și se înțelege intenția mea, nu? Și corect. dăm un exemplu. Hai să ne gândim cam cum ar fi, să zicem, începutul poveștii pe care ți-am spus-o. La genul cam ce ar trebui să scriu. Ok, să dictez scenariu. Da, asta vreau. Hai să facem un test de stenografie. Sunt pregătită. Ok. Eu aș începe așa. E dimineață. Razele soarelui încălzesc bătătura plină de praf a familiei Gheorghe. Domnul Gheorghe merge alene prin grădină, auzim cânta de cocoși. Ajunge dreptul doamnei Gheorghe, care îi înmânează într-un mod solemn o bardă. E ca la schimbarea gărzilor de la Buckingham. Domnul o salută reverențios din priviri și pleacă ieșind din cadru. Doamna îl urmărește cu privirea și este foarte mândră de fapta soțului ei. Îl auzim cum înfinge barda nu știu, într-o buturugă. Rămâne cu cadru în continuare pe doamna respectivă. Nu-l vedem pe domnul cum taie bucățile de tehnologie. Găinile încep să țipe, cocoșii cântă, doamna privește puțin îngrozită, se aude lovitura, vedem o rotiță sau niște arculețe dintr-o imprimantă sărind înspre doamnă și îl vedem pe domn venind cu un braț de nu știu, piese, plăci de bază. Să nu spunem de unde. Tăietură, da, nu spunem de unde. Tăietură dintr-un calculator sau dintr-o imprimantă, da. Tăietură, o vedem pe doamna cum amestecă în supa respectivă și domnul e alături nerăbdător cu o farfurie în mână. Și în timpul ăsta, pe acest cadru, putem auzi voice-over-ul care vorbește despre TechSoup și despre faptul că, nu știu, nu conține colesterol. Numai hardware de cea mai bună calitate. Și un carton final cu logo-ul nostru, nu-i așa? Da. Cred că nu ar fi bun un logo pe cazanul respectiv, pe care ar încălca niște reguli de poziționare a brandului și de tot. Nu știu. Nu le recomand oamenilor să parte, fiindcă gluma e glumă și scopul este cu totul altul. Adică prezentăm marca și brandul respectiv în cea mai curată
cel mai curat ambalaj, doar că ambalajul respectiv este foarte amuzant. Da, mulțumesc. Și dacă existau niște replici între cei doi, domnul și doamna Gheorghe? Din punctul meu de vedere, nu cred că e nevoie de nicio replică. Mă gândesc acum că ar putea fi foarte... ar putea fi într-o cheie silențioasă, adică de film mut, să auzim doar sunetele din curte, cred că ar funcționa aici pe cheia asta comică. Am înțeles. Era doar un exercițiu pentru cei care au replici în filmul lor și cum ar putea să transpună o idee într-o replică din care să se înțeleagă ceva. Da. Totdeauna îți vine ție în cap e cea mai bună modalitate de a spune ceva. Pentru că tu știi despre ce e vorba și... Hai să mă gândesc o replică. Bun, trebuie să-l facem cu replici. Cu replici se schimbă totul, fiindcă putem introduce chemarea, nu știu, doamna Gheorghe îl strigă pe domnul Gheorghe: Gheorghe! Arbă, nu-ți foame! Nu știu, întotdeauna când avem replici trebuie să ne gândim la veridicitatea lor și la... în momentul în care le scriem, să încercăm să le spunem cu voce tare. Să vedem dacă au sens, dacă se leagă, dacă ne intră în gură, în ghilimele, dacă sunt vorbite. Dacă replicile respective sunt vorbite sau sunt doar scrise. Fiindcă e o problemă când ele sunt doar scrise și actorul nu știe să le vorbească și le spune ca la teatru. Fiindcă piesele de teatru antic, să spunem, personajele vorbesc foarte neveridic și nu e stilul de vorbire din viața curentă. Și cred că ar trebui să evite genul ăsta dacă își doresc un film realist, evident. Dacă suntem într-o cheie comică, putem să mergem chiar mai mult pe partea comicului de limbaj, în care personajele vorbesc într-un fel anume, sau un cabotism anume, în care joacă ca la teatru, sau nu știu. Iarăși, depinde de la poveste la poveste. Mulțumesc mult de tot că ți-ai închipuit și niște replici între cei doi soți. Acum că am văzut cum scriu un scenariu, vreau să te întreb care e abordarea cea mai potrivită pentru o cauză socială? Cea în care vorbesc despre ce face textul și auzim un voice-over al unei domnișoare cu voce puternică, spunând că donăm 2 miliarde și ceva de dolari în produse tehnologice pe an, sau arăt într-un fel treaba asta, da, aleg grămezile de calculatoare sau nu știu, ceva de genul ăsta, sau e mai bine să merg pe o abordare care abstractizează lucrurile, știi? Pe una mai subtilă, mai sugerez ce vreau să spun, vorbesc despre ceva sau arăt ceva? Care e abordarea care se potrivește cel mai bine unei cauze sociale? Nu știu, hai să ne gândim care ar fi efectul fiecare abordări. Dacă folosim abordarea cu date,